Ești interesat de un venit suplimentar? Ești student în căutarea flexibilității? Poate îți place să muncești de acasă sau ai un job permanent? La Premium Waves avem soluția pentru tine. Tranzacționare valutară în marketul Forex. În primul rând, ce este marketul Forex? Forex Market este prescurtarea pentru Foreign Exchange Market. Forex Market este locul unde diferite valute sunt tranzacționate în întreaga lume, continuu, în fiecare zi. În prezent, tranzacționarea valutară poate fi făcută de pe telefon, tabletă, laptop, oriunde te-ai afla. Marketul operează 24 de ore pe zi, 5 zile și jumătate pe săptămână. Cererea tranzacționării valutare a făcut din Forex Market una dintre cele mai mari platforme, cu peste 5,4 trilioane de dolari tranzacționați zilnic. Se spune că în 10.000 de ore poți ajunge expert în orice. Așadar, cum poți profita de Forex Market? Cum ar fi dacă ți-aș spune că poți profita de market fără a investi mii de ore în tranzacționări Forex? La Premium Waves, experții în market identifică oportunități de tranzacționare, care sunt trimise pe chatul de Telegram al echipei la ore exacte zilnic. Tranzacționarea Forex nu este o schemă de îmbogățire rapidă. La Premium Waves, oportunitățile de tranzacționare au un procentaj de risc sugerat de experții noștri. Astfel, membrii noștri își pot crește și gestiona conturile. Veți avea tot timpul control asupra balanței din cont, puteți face retrageri în orice moment și să deschideți sau să închideți tranzacții. Vrei să te alături Premium Waves și să urmezi experții în tranzacționări gratis? Fă click mai jos pentru detalii.